Salutare din nou! Să încercăm astăzi să vorbim un pic despre resurse. Bun, despre resurse trebuie să înțelegem că cel mai important este să ai niște generali foarte buni, cu rafinări bune și un echipament de campion. Ăla o să aducă echipamentul full, o să aducă foarte multe resurse extra. Deci, asta este la o fermă de nivelul 18, unde am mers cu Regina Sion de Oc și cu Shimazu Yoru. Și, după cum vedeți, resursele sunt destul de multe. Dar, în afară de asta, nu uitați că mai este importantă încă o chestie. Orașele subordonate. Cu cât aveți mai multe Coreea, cu atât veți aduna mai multe resurse. După cum vedeți, Coreea. Am și eu Japonia de aur. Asta mă ajută și pentru bătăliile mele. Așa, momentan sunt nivel 40, 3,3 biți. Sunt destul de ok pe apărare, aș putea spune. Nu mi-e rușine nici cu atacul meu, dar să ne deplasăm de la subiect și să vedem un picuț cum arată Regina Sion de Oc, cu care eu, bine, am 6, dar una dintre ele cu care eu mă duc la resurse, după cum spuneam, armura campionului, avem viteză de colectare lemn, după cum vedeți aici, 7,5%. Așa, dincoace la fel, viteză de colectare minereu, 7,5%, încărcare toate trupele, iarăși foarte important, 15%. Așa, la coif avem viteză de colectare alimente, 7,5%. Așa, și la armura de picior avem viteză de colectare piatră, 7,5%. Dar, după cum vedeți, când echipamentul este complet, deci având toate piesele astea 4, care fac parte din setul de campion, așa, toate acestea o să vă aducă bonusurile astea. Da? Viteză de adunare plus 10%, resurse suplimentare din culegere plus 10%. Deci asta la orice fermă sau mină sau unde vă duceți, o să beneficiați de cei 10% în plus. După care, bineînțeles, puteți rafina, după cum vedeți aici, armurile fiind destul de mici, ca să zicem așa, pe lângă cele de Achemenid, Part sau celelalte de civilizație. Bineînțeles că nu pot fi rafinate foarte, foarte mult, dar mai putem lua și de aici un 3,6%, un 5,3%, probabil și mai mult, dar depinde fiecare cât și cum vrea să rafineze. Bun. În continuare, o armă întotdeauna este foarte importantă și eu am ales să pun mereu câte ceva de rege, pentru că, de exemplu, arcul regelui îmi dă viteză de colectare minereu plus 25%. Deci asta este foarte important, pentru că dă o viteză foarte mare. Mai avem și inelul de transcendență, așa. Asta nu e neapărat, nu e neapărat să puneți și un inel,
Dar sunt anumite chestii care vă pot aduce câte ceva în plus. Uh, Ia să mai vedem mai departe. Aici, de exemplu, avem altă armă, sulța. Viteză de colectare alimente plus 25%. Mergem mai departe. Toporul războinicului, viteză de colectare lemn plus 30%. Cred că toporul regelui, dacă îl avem pe undeva, ăla ar trebui să aducă și mai multe resurse. Uitați aici. Așa. Viteză de colectare lemn plus 50%. Ceea ce este destul de mare. Ok. Mai departe. Mai departe ne interesează și cultivarea generalului. Așa, după cum vedeți, la cultivarea generalului cel mai mult ne interesează ultima chestie, adică politica, unde vedem că avem viteza colectării resurselor. Aceasta. Ei, pentru a face doar aceasta, când cultivăm, așa, vom merge doar pe creștere politică. Restul nu prea ne interesează. Și cultivăm. Generalul meu se pare că este deja full. Așa trebuie să mai cresc nivelul ca să-l mai pot crește la cultivă. Dar dacă luăm unul mai mic, probabil că îl putem ridica puțin. Deci, vedeți, aici avem plus 12, plus 6, restul, chiar dacă sunt pe minus, nu ne interesează. Ca ajutor, eu îl folosesc pe Shimatsu, pentru că Shimatsu are din născare, după adunarea alimentelor, readuce 30% de resurse suplimentare de la fermele după harta lumii și crește viteza de adunare a resurselor cu 10%. Bun, ne interesează foarte mult. Mai ales când mergem la ferme să luăm de la paie câte ceva de acolo, ăsta o să ne aducă și el la rândul lui 30% de resurse în plus, așa plus viteză de culegere. Bun, după cum ați văzut, astea în rapoartele mele își fac treaba amândoi, și Seondeok și Shimatsu. Așa. Și aici avem, de exemplu, la un gater de lemne, aici Shimatsu nu prea are legătură decât o să ne aducă un pic de viteză în plus, dar bonusul Seondeok îl avem aici de 8 milioane plus cele 34 de chestii. Încă o chestie importantă, vedeți că acum ouăle, încă o dată, așa, ouăle, astea încep după ultimul update, au început să dea de 2 ori pe zi, așa că trimiteți și la resurse măcar de 2 ori pe zi ca să puteți beneficia de toate ouăle respective, care, după cum bine știți, așa ne aduc o grămadă de beneficii. Eu prefer să strâng câte 10, 15, câteodată poate chiar și 20, așa să pot beneficia de niște viteze, de niște chestii în plus. Avem cutii, avem viteze de marș, avem cristalul sufletului care este destul de scump, așa, plus iarăși creștere de marș senior, foarte important. Deci, cam asta a fost videoclipul de data asta. Așa, succes în continuare. Dacă aveți
întrebări, puteți să mi le adresați într-un comentariu. Dacă aveți idei despre clipuri noi sau ce vreți să vedeți, așa vom încerca să facem tot posibilul să vă ajutăm. Mulțumesc tare mult! La revedere!